Ne aflăm la episodul 2, după cum puteți vedea, am același tricou. Nu cred că este o regulă în viață să apari schimbat toată ziua, bună ziua. Cred că această serie de episoade o să o filmez toată cu acest tricou. Îmi place, l-am primit cadou de ziua mea. În acest videoclip o să vorbim despre Skilled Worker Visa. Vorbesc atât pentru românii care au fost în UK înainte de Brexit, cât și pentru românii care nu au fost niciodată în UK sau din anumite motive nu au reușit să obțină un statut de rezident în Anglia și trebuie să aplice pentru viză ca să poată lucra legal în această țară. Avem două situații. 1. Dacă ești cetățean al Uniunii Europene sau mai exact dacă ești român și ai fost în UK înainte de 31 decembrie 2020, poți să aplici pentru rezidență folosind schema EU Settlement Scheme și vei obține astfel un statut de rezident în Anglia care se numește Pre-Settled Status sau Settled Status. Este videoclipul de aici, este un tutorial explicat pas cu pas în limba română ca să poată fi de folos și persoanelor care nu cunosc limba engleză. Există de asemenea anumite persoane care au alte tipuri de documente și nu este necesar să aplice la această schemă. Și cazul numărul 2, dacă ești cetățean al Uniunii Europene sau mai exact dacă ești român și nu ai reușit să obții niciun tip de document ca să poți să lucrezi legal în Anglia, nu ai obținut nici rezidență, dar nici alte documente, în acest caz, dacă vrei să lucrezi legal în Anglia, trebuie să obții viză. Iar despre acest lucru vom vorbi în acest videoclip. Oricum, dacă vrei să vii în UK pentru vacanțe sau excursii scurte, nu este neapărat necesar să obții viză. De asemenea, poți să obții o viză pentru familie, dacă familia ta se află în UK. Vom vorbi despre aceasta într-un alt episod. Salutare tuturor! Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit în privința actelor tuturor românilor aflați în UK. În episodul de data trecută am prezentat câteva informații generale despre noul sistem care a intrat în vigoare în Anglia, în UK, în țara Galilor, Marea Britanie, cum vreți voi să spuneți, a intrat în vigoare începând cu data de 1 ianuarie 2021. Dacă nu ai văzut primul episod, este episodul de aici. Îți recomand să îl vezi dacă îți dorești cu adevărat să înveți sistemul din UK. Acum ne aflăm la episodul 2 și o să îți arăt cum poți să obții viză ca să poți lucra legal în UK. M-am străduit foarte mult să pregătesc toate aceste informații, să încerc să dau o structură cât mai clară și dacă vrei cu adevărat să înveți, îți recomand să-ți iei o foaie și un pix, iar pe baza informațiilor pe care eu o să le ofer, te rog să îți iei notițe. Și de asemenea, un ultim lucru, înainte să începem, vreau să spun că sunt și eu om, nu robot. Și uneori se întâmplă să mai fac greșeli, de aceea recomand tuturor să vă alăturați grupului meu despre acte în Anglia, l-am creat special pentru discuții despre acte în Anglia și dacă aveți anumite neclarități și întrebări despre acte în Anglia și despre ceea ce fac eu, prin acest proiect vă rog să le postați acolo. Iată care este structura acestui videoclip și ce informații urmează să afli exact despre această viză. Eligibilitate, cine este eligibil ca să aplice, cât timp poți sta în UK dacă reușești să obții această viză, când poți să aplici pentru această viză, cum se calculează taxa standard, cât costă în total, informații despre banii de care ai nevoie, anumite informații dacă ai job în sistemul de sănătate sau educație, ce poți face în UK cu Skilled Worker Visa și ce anume nu poți face, documentele necesare și cum aplici pentru Skilled Worker Visa și cât durează până primești răspuns. Și hai să le luăm pe rând. Eligibilitate. Ca să poți obține această viză, trebuie să demonstrezi că
ai o ofertă de muncă de la un angajator aprobat de Home Office, ai un certificat de la angajator cu informații despre oferta de muncă, faci un lucru, ai o calificare într-un domeniu care este trecut pe o listă specială cu domeniile eligibile, angajatorul te va plăti cu un salariu minim pentru calificarea ta, vorbești limba engleză la un nivel B1, incluzând desigur nivelele A1 și A2. Și da, sunt conștient că aceste informații nu vă sunt de ajuns, pentru că e ușor să spui că ai nevoie de aia și aia, dar nu știi absolut nimic despre aceste lucruri. Vreau să dezvolt aceste 4 puncte, luându-le pe rând și să vă spun exact ce înseamnă fiecare. Amic. Dacă ai o ofertă de muncă, angajatorul trebuie să îți ofere un cod numit NS-SEC code și pe care îl poți verifica pe o pagină. O să pun un link în descriere. Atenție maximă! Oferta de muncă trebuie să fie confirmată înainte să aplici pentru viză. B mic. Ca să verifici dacă jobul tău există pe lista specială cu domeniile eligibile, accesezi din nou o pagină, o să pun un link în descriere, și introduci în limba engleză titlul jobului, cu ce anume te ocupi, ca să poți să faci rost de un NS-SEC code. Atenție! Nu fiecare job este inclus în acea listă. Încearcă să găsești și joburi similare. Ideea e că descrierea jobului care apare trebuie să se potrivească cu ceea ce faci tu. De exemplu, eu sunt tâmplar și în limba engleză jobul meu se numește carpenter. Aceasta este pagina pe care o vei accesa. O dau exemplu cu titlul de carpenter. Se realizează căutarea și, după cum vezi, au apărut mai multe variante și apare aici că descoperi singur NS-SEC code. Și, de exemplu, uite, să zicem că la mine codul apare direct 5315, apare direct titlul de carpenter. Dai click aici și aici îți arată exact ce face un carpenter. Descriere, cerințe și așa mai departe. Citești toate aceste lucruri. C mic. De obicei, salariul anual ar trebui să fie minim 25.600 de lire. Însă dacă, de exemplu, în calitate de tâmplar, salariul minim este de 30.000, trebuie ca și angajatorul tău să te plătească cu atât. Fiecare cod despre care am vorbit la punctul A are un salariu minim pe care tu îl poți verifica. O să pun din nou un link în descriere ca să accesezi tabelul respectiv. Și de asemenea voi crea un articol pe site cu toate aceste informații. Și de mic, există o pagină unde poți verifica exact nivelele de limbă engleză. De asemenea, calificarea în limba engleză trebuie să o demonstrezi. Poți să o demonstrezi prin 3 lucruri. 1. Poate ai o calificare care a fost predată în limba engleză, dar dacă a fost predată într-o altă țară, în afara UK, trebuie să aplici pentru confirmarea acesteia. 2. Poți să dai un test numit Secure English Language Test. Și 3. Dacă, de exemplu, ai diplome obținute prin GCSE. O să pun linkuri în descrierea acestui videoclip către paginile de care aveți nevoie. Trecem la următorul punct. Cât timp poți sta în UK dacă obții această viză? Poți sta în UK până la 5 ani înainte ca să fie necesar să extinzi această viză și, de asemenea, trebuie să știi că această viză trebuie actualizată dacă, de exemplu, îți schimbi locul de muncă sau angajatorul. Iar acest lucru va însemna că va trebui să plătești din nou pentru actualizarea vizei. Vei putea să extinzi această viză de câte ori vei dori, atâta timp cât vei fi în continuare eligibil și te vei încadra în termenii și condițiile impuse de ei. Și încă o chestie importantă, dacă, de exemplu, ai 5 ani în Anglia, acumulezi 5 ani în Anglia, s-ar putea să fii eligibil să aplici pentru un document numit Indefinite Leave to Remain, iar acest document îți va da posibilitatea să trăiești, să muncești, să studiezi în UK cât timp vei dori tu.
o să creez un alt episod în care o să dezvolt mai mult acest subiect. Când poți să aplici pentru această viză? Poți să aplici pentru această viză cu maxim 3 luni înainte de a începe lucru. Cu maxim 3 luni înainte de data pe care ți-a stabilit-o cel care te angajează. Ca parte a aplicației tale pentru viză, va trebui să îți verifici identitatea folosind o aplicație pe telefon. Va trebui să oferi anumite informații și evidențe despre tine. Poți să verifici anumite videoclipuri de pe canalul meu, iar acolo vei căpăta o idee despre ce înseamnă verificarea identității. Cum se calculează taxa standard? Avem două situații. 1. Dacă aplici din exteriorul UK, taxa standard se calculează în funcție de perioada pentru care aplici. Dacă aplici pentru 3 ani, vei plăti 610 lire și dacă aplici pentru 5 ani, vei plăti 1220 de lire. Și al doilea caz, a doua situație, dacă aplici din interiorul UK pentru a-ți actualiza sau a-ți extinde viza, vei plăti 708 lire sau nu, 704 lire pentru 3 ani și 1408 lire pentru 5 ani. Și de asemenea, dacă jobul tău este și se află pe o anumită listă numită Shortage Occupation List, vei plăti o sumă mai mică. Aceste informații le voi posta în câteva zile și pe site. Cât costă în total ca să aplici pentru Skilled Worker Visa? Îți spun cam despre ce cheltuieli e vorba. Ți-am vorbit despre taxa standard, dar există și alte... ce m-am bâlbâit! Dar există și alte cheltuieli. O să ți le prezint pe toate, iar la final o să facem un calcul exact ca să vedem la cât ar ajunge. Trebuie să ai suficienți bani ca să plătești taxa standard, care diferă în funcție de circumstanțele fiecăruia, în funcție de câți ani dorești. Această taxă este între 610 și 1408 lire. Îți spun în câteva minute cum se calculează. Plătești taxa pentru sistemul de sănătate, care de obicei este de 624 de lire pe an. Poți să verifici această sumă accesând un link, o să-l pun în descriere, link pentru verificarea taxei pentru sistemul de sănătate. Și de asemenea să dovedești că ai suficienți bani ca să te poți descurca când ajungi în UK, în cazul în care angajatorul nu poate să-ți acopere aceste lucruri. De obicei este vorba despre cel puțin 1270 de lire pe care tu trebuie să-i ai pe card. Ți se va spune exact cât trebuie să plătești în momentul în care aplici. Durerea mare este că dacă vrei să-ți aduci și pe cineva din familie, soția, soțul, un copil, 2, 3, trebuie să plătești și pentru aceștia. Dar reține oricum că dacă jobul tău se află pe acea listă, Shortage Occupation List, vei plăti mai puțin. Păi hai să dăm și un exemplu, să vedem cam despre ce sumă ar fi vorba în total. Aplici ca să vii în UK pentru 2 ani. Locul tău de muncă există pe lista numită Shortage Occupation List, așa că pentru a aplica plătești taxa standard de 610 lire. Mai plătești pentru sistemul de sănătate 624 de lire pe an, adică 1284 de lire pentru 2 ani. Acest lucru înseamnă că pentru o viză de 2 ani plătești 1858 de lire și trebuie să demonstrezi că ai 1270 de lire ca să te poți întreține când ajungi. Dacă angajatorul tău poate să acopere aceste cheltuieli, nu va fi necesar să ai această sumă. Dar este de reținut faptul că angajatorul va trebui să confirme într-un document acest lucru. O să vorbim imediat. Informații despre această sumă, 1270 de lire. Trebuie să fie avut această sumă de 1270 de lire cu cel puțin 28 de zile consecutive înainte ca să aplici. Poți să demonstrezi acest lucru prin extrase bancare. Nu este necesar însă să dovedești dacă ai fost în UK cu o viză validă pentru cel puțin 12 luni și cel care te angajează poate să te sponsorizeze. Este vorba despre un certificat prin care trebuie să demonstrezi acest lucru. Cel care te angajează va trebui să completeze
o secțiune numită Sponsor Certifies Maintenance. Informații dacă ai un job care este în sistemul de sănătate sau educație. Există alte reguli care se aplică în aceste circumstanțe. Există anumite liste și poți să verifici și tu dacă jobul tău este trecut pe aceste liste. O să pun un link în descrierea acestui videoclip și de asemenea trebuie să știi că există o viză specială dacă lucrezi în sistemul de sănătate. Această viză se numește Health and Care Worker Visa. O să pun un link în descriere și pentru aceasta, pentru că mă gândesc că cei care lucrați în sistemul de sănătate și doriți să veniți aici, garantat cunoașteți limba engleză și o să puteți să găsiți voi informațiile de care aveți nevoie. Ce poți face în UK cu Skilled Worker Visa și ce nu poți face? Poți să lucrezi, să studiezi, să-ți aduci partenerul sau copilul ca și dependenții ai tăi dacă sunt eligibili și ai evidențele necesare, să faci muncă voluntară, să călătorești în afara UK și să te întorci înapoi, să aplici pentru a rămâne în UK dacă ai locuit mai mult de 5 ani și îndeplinești toate condițiile necesare. Documentul, după cum am spus, se numește Indefinite Leave to Remain și vom discuta despre el într-un alt videoclip. Cu această viză nu vei putea să aplici pentru a obține beneficii și fonduri publice sau pentru pensie și nu vei putea să schimbi locul de muncă sau angajatorul decât dacă aplici pentru a-ți actualiza viza. Deci vei plăti alți bani. Dacă aplici și ți se oferă această viză, vei primi o listă completă cu tot ce poți și ce nu poți face cu Skilled Worker Visa. Documente necesare și cum aplici pentru Skilled Worker Visa. Acum că ești informat și știi ce demersuri trebuie să faci, în momentul în care aplici, trebuie să oferi certificatul de sponsorizare pe care îl primești de la angajator, dovada că ai cunoștințele limbii engleze despre care am vorbit, un pașaport valid sau un alt document de identitate și naționalitate, numele jobului și salariul anual, codul pentru jobul tău despre care am vorbit, Occupation Code, numele angajatorului și numărul de licență al sponsorului acestuia, le vei găsi pe certificatul tău de sponsorizare. Angajatorul tău trebuie să-ți ofere o copie a certificatului de sponsorizare dacă nu ai una. Pe lângă acestea, în funcție de circumstanțele tale, trebuie să oferi documente despre care am vorbit în acest material. Reține că dacă documentele tale nu sunt în limba engleză, trebuie să faci rost de traducere. Pentru mai multe informații despre traducerea acestora, o să pun un link în descriere. Trebuie să aplici online, iar modul în care aplici este diferit. Dacă, de exemplu, te afli în afara UK, trebuie să folosești un anumit link. Dacă te afli în UK și vrei să extinzi viza, trebuie să folosești un link și dacă te afli în UK și vrei să schimbi o altă viză cu viza aceasta, Skilled Worker Visa, trebuie din nou să folosești un alt link. O să pun toate aceste 3 linkuri în descriere și de asemenea vei găsi o structură a acestui videoclip ca să fie mai ușor de înțeles. O să găsești structura și pe site-ul meu. Și este de reținut faptul că dacă vrei să-ți aduci partenerul și copiii, trebuie să aplici separat pentru ei. Cât durează până primești răspuns? După ce ai finalizat aplicația, ți-ai confirmat identitatea și ai oferit toate evidențele necesare, de obicei durează aproximativ 3 săptămâni dacă aplici din afara UK și aproximativ 8 săptămâni dacă aplici din interiorul UK. Acesta a fost cel de-al doilea episod despre noul sistem din UK în anul 2021. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, apasă, te rog, butonul like și abonează-te la acest canal dacă vrei să primești o notificare de fiecare dată când voi încărca un videoclip nou. Eu îți mulțumesc pentru atenție și ne vedem la următorul videoclip. Îți doresc mult succes în tot ceea ce faci și nu uita să zâmbești.